Slavă lui Dumnezeu pentru toate și bine v-am regăsit, iubiți telespectatori! Bunul Dumnezeu este infinit. Nu are început și nu are sfârșit. Timpul, lumea văzută și lumea nevăzută are început și are și sfârșit, atâta vreme cât lucrurile materiale se strică, dar lumea nevăzută are început, dar poate să nu aibă sfârșit în funcție de ceea ce face. Astfel că atât îngerii, cât și sufletele noastre sunt chemate de Dumnezeu să împărățească în veci. Dar fiecare ne alegem locul în funcție de ceea ce gândim, ceea ce rostim, ceea ce facem, ceea ce aranjăm în viața noastră, bine sau rău, frumos sau urât. Și în acest context este mare nevoie să fim mereu atenți la modelele de viață, la modul în care au ales binele sau răul cei de dinaintea noastră, dar și cei contemporani cu noi. Pentru că am observat de-a lungul emisiunilor faptul că prăznuim și sfinți din vechime și sfinți din apropierea noastră. Și bineînțeles că există și sfinți printre noi care vor fi descoperiți la vremea cuvenită. În acest context, suntem, iată, cu relatarea noastră pe 5 decembrie, când îl prăznuim pe Sfântul Sava cel Sfințit, numit cel Sfințit, sau în general sfinții care sunt numiți sfințiți, înseamnă că au fost preoți sau episcopi. În cazul acestuia a fost preot, dar nu așa dintr-o dată. Sfântul a trăit în jurul anului 500, deci când împărăția de la Bizanț era condusă de Marele Sfânt Împărat Iustinian, cel care a clădit și Biserica Sfânta Sofia, Catedrala Sfânta Sofia, care acum, din păcate, este moschee. S-a născut în Capadocia, într-un loc plin de credință, într-un loc plin de mucenici, într-un loc plin de cuvioși, de oameni care și-au dedicat viața lui Dumnezeu și de mic a dorit să fie alături de cei mai credincioși. Pentru aceasta, după moartea părinților săi, a mers la Sfântul Eftimie cel Mare, care era puznic deosebit în zona Egiptului, în zona marilor nevoitori dintre Palestina și Egipt, acolo în zona Tebaidei, și acesta l-a trimis la Sfântul Cuvios Teoctist, și de la fiecare a învățat cum să se roage, a învățat cum să fie ascultător de poruncile lui Dumnezeu, cum să fie trăitor al acestora, adică să le împlinească cât mai bine în viața sa. Motiv pentru care a primit de la Dumnezeu dar mare de a fi vindecător și de a fi făcător de minuni în diverse situații. Astfel, el însuși devenind stareț, el însuși având ucenici și viețuind într-o zonă greu încercată, așa cum este mănăstirea Sfântul Sava din sudul Palestinei de astăzi, acolo unde cei care mergeți în pelerinaje în Țara Sfântă ajungeți și vă bucurați de frumusețea zonei, dar și de asprimea ei și aveți parte de îndrumările pe care și un părinte român, calinic, le oferă tuturor pelerinilor la poarta mănăstirii, bărbații intrând doar înăuntru. Ei bine, acolo la această mănăstire, la un moment dat, se case pârâul și nu mai aveau deloc apă. Și Sfântul Sava s-a rugat la Dumnezeu și a izvorât izvor din piatră, special pentru nevoitorii mănăstirii.
pentru că Dumnezeu întotdeauna poartă de grijă celor credincioși ai Săi, la felul cum le este lor cel mai potrivit. A făcut multe alte minuni și vindecări și pentru aceasta și datorită faptului că este Cel care a adunat de la toți cuvioșii pe care i-a întâlnit și din toate zonele în care a petrecut, a adunat toate rânduierile de slujbă și le-a sistematizat, le-a aranjat într-o singură rânduială valabilă pentru toți, de aceea și noi îl cinstim în mod deosebit atât pentru viața sa sfântă, cât și pentru că ne-a arătat și ne-a lăsat tipicul sau rânduiala slujbelor pe care o săvârșim chiar și astăzi. Pentru că ce se întâmpla? Călugării veneau din diverse zone ale Țării Sfinte, ale Arabiei, ale Egiptului și chiar ale Imperiului Roman în întregimea sa. Dar în fiecare loc în parte, sfânta slujbă se făcea potrivit unei altei rânduieli. Pentru că la început de tot nu existau cărți de slujbă, ci fiecare episcop, luminat fiind de Dumnezeu, în funcție de momentul în care se săvârșea slujba, punea să se citească un psalm sau altul, punea să se citească o parte din Vechiul Testament sau altă parte din Vechiul Testament, o paremie, cum se numește în termeni bisericești, un fragment. Punea să se citească un fragment din scrierile Sfinților Apostoli sau din Sfânta Evanghelie sau alta. De asemenea, rânduia să fie cântate anumite cântări în răsărit, anumite cântări în apus, anumite cântări mai în sud, anumite cântări mai în nord. Și pentru că călugării strânși în aceeași mănăstire se necăjeau și ziceau, păi la mine se face așa, păi la mine se face altfel, păi eu sunt obișnuit cu cântarea aceasta, eu sunt obișnuit ca acum să se citească nu știu ce. Atunci Sfântul Sava, luminat fiind de Dumnezeu, a adunat toate aceste rânduieli și le-a aranjat frumos într-una comună. Și rânduiala sa, sau tipicul său, a fost după aceea tradus în toate limbile ortodoxiei, în toate limbile unde se face slujbă lui Dumnezeu și astfel avem și noi în țara noastră tipicul Sfântului Sava. Bineînțeles, din toată rânduiala Sfântului Sava se respectă marea majoritate a lucrurilor arătate de el la mănăstiri, iar la bisericile de mir slujba se face mai prescurtată, deoarece oamenii de rând, noi în general, nu avem aceeași răbdare și nu avem poate nici același timp la dispoziție pe care l-au călugării și călugărițele. De aceea diferă un pic rânduiala de la bisericile de mir față de bisericile de mănăstire, unde se face mai pe larg, pe când la bisericile de mir se face un pic mai pe scurt. Structura este aceeași a slujbelor, doar cantitatea de cântări și de rugăciuni este diferită. Și tot pe 5 decembrie păznuim pe sfinții cuvioși Carion și fiul lui Zaharia, care au viețuit în secolul IV, deci pe la 350. Sfântul acesta Carion a fost dornic de viață călugărească de mic, doar că la rugămintea familiei s-a căsătorit și a avut doi copii, băiat și fată. Însă, după o vreme, dorind mult să-și împlinească și visul său din copilărie, a cerut voie soției să meargă să se călugărească. Și soția, văzând că este trist și că nu poate să îl mai oprească, l-a lăsat să meargă la călugărie. Dar după o vreme,
s-a făcut foarte mare foamete în zona respectivă. Și atunci soția a venit în apropierea mănăstirii, pentru că nu avea voie să se apropie foarte mult, și stând la un loc unde stăteau de obicei mirenii, i-a spus soțului ei, Sfântului Cuvios Carion, că iată că este foarte multă secetă la noi și nu mai am cu ce să hrănesc copiii. Ce voi face? Și Sfântul Carion i-a zis, dă-mi mie băiatul și descurcă-te astfel mai ușor cu fata. Și l-a luat pe băiat, iar Sfântul acesta, tânăr, copil, Zaharia, foarte ascultător, s-a făcut de rânduiala lui Dumnezeu, de învățătura lui Dumnezeu în primul rând, dar și de rânduiala mănăstirii. Doar că majoritatea celor de acolo nu aveau copiii cu ei. Și atunci s-au făcut mici discuții și a trebuit să plece Sfântul Carion cu fiul său Zaharia și s-au dus în altă parte, mai între puznici. Dar nici acolo nu și-au găsit liniștea, motiv pentru care s-au întors în schit. Schitul însă iarăși a început să freamăte, pentru că mult le aduceau aminte de viața de familie. Și de aceea au zis că tot mai bine ar fi ca Sfântul Zaharia, copilașul, să meargă el singur undeva sau să meargă împreună mai departe. Atunci Sfântul copil Zaharia, ce credeți că a făcut? A primit de la Dumnezeu înștiințare că bine este să intre într-un izvor care mirosea urât în zona respectivă. Și a intrat acolo și a stat o oră în acel izvor, iar când a ieșit de acolo, corpul lui s-a umplut de foarte multe bube. Se arăta ca un lepros. Și văzând aceasta, a mers din nou în schit, iar toți ceilalți au rămas uimiți de înfrânarea lui. Au rămas uimiți de faptul că preferă mai bine să fie ca un necunoscut, să fie ca un altul, să nu mai fie fața lui văzută ca frumoasă, decât să plece din schitul respectiv. Și preotul a primit înștiințare de la Dumnezeu că atât de curat s-a făcut Zaharia încât este ca un înger. Și de aceea au viețuit împreună acolo, spunând Sfântul Carion tatălui, eu mai mult m-am ostenit decât fiul meu, mai multă rugăciune și mai multe metanii am făcut, dar n-am ajuns la înălțimea lui duhovnicească. Pentru că el mai mult a tăcut și mai mult s-a rugat în taina inimii sale, mai bine plăcând lui Dumnezeu. Iată, prin urmare, exemple deosebite de situații de viață care s-au petrecut și încă se mai petrec și în vremea noastră, după cum mai putem auzi în contextul vieții călugărești și mirenești de astăzi. Pe 6 decembrie nici nu știu dacă să mai spun multe lucruri despre Sfântul Ierarh Nicolae, marele păstor din Mira Lichii, din sudul Turciei de astăzi, care a viețuit în jurul anului 300. El a fost inițial puznic și din această lucrare duhovnicească a fost ales episcop sau arhiereu. Și pentru că pe mulți aducea la dreapta credință și în vremea aceea anilor 300, când încă Sfântul Împărat Constantin nu preluase toată puterea peste toate locurile pe care le stăpânea, Sfântul Nicolae a fost arestat, bătut și lăsat multă vreme în închisoare pentru ca să nu mai producă creștini, să nu mai îi determine pe oameni să se lasă de păgânism și să cinstească pe adevăratul Dumnezeu.
De aceea și pentru multele minuni pe care le-a făcut în vremea salvării celor acuzați pe nedrept, este socotit un mare ajutător și chiar un salvator a celor care sunt acuzați fără să fie vinovați. Sfântul a fost eliberat odată cu așezarea în împărăție a Sfântului Constantin cel Mare, odată cu decretul pe care l-a dat acesta de libertate asupra credinței creștine. Și s-a arătat de asemenea un mare ajutător și al celor necăsătoriți, vestită fiind și minunea săvârșită cu cele trei fete ale unui om văduv care nu putea să le căsătorească deoarece li se cerea zestre. Și a considerat că pe ascuns așa să le trimită la desfrânare și după ce strâng bani, apoi să le căsătorească. Dar Sfântul Nicolae le-a ajutat pe fiecare și n-au mai trebuit să recurgă la niciun păcat. Observând astfel că dacă avem răbdare și credință, Dumnezeu ne trimite ajutor prin aleșii Săi. A vindecat, bineînțeles, și foarte multe boli și vindecă și astăzi. Este salvator al celor din primejdii chiar și pe mare, făcându-se multe minuni a celor care au strigat la Dumnezeu când erau cuprinși de valuri puternice și de furtuni. Și aducător al celor răpiți, a celor care au fost sechestrați sau în fel și fel asupriți. Iar între minunile Sfântului Nicolae este frumos să auzim și pe aceea când doi soți bătrâni se rugau Sfântului Nicolae în toată vremea și mai ales de hramul Sfântului Nicolae mereu făceau o pomenire deosebită, adică doreau să facă câteva pachete și să le împarte celor săraci cu prilejul pomenirii Sfântului Nicolae și în cinstea lui. Doar că după ce au ajuns atât de bătrâni încât nu mai puteau lucra cu mâinile și pe vremea aceea nu erau pensii cum sunt acum. Munceai, mâncai. Nu munceai, mureai. Cam așa era în vremea veche. Dacă te mai ajuta familia, bine. Dacă nu te mai ajuta familia, cam se termina povestea vieții. Ei bine, acești bătrâni nu aveau copii. Și singura lor nădejde era credința în Dumnezeu și iubirea față de Sfântul Nicolae. Și apropiindu-se hramul Sfântului Nicolae, a zis bătrânul către soția sa: ce vom face că începând cu anul ăsta ne va sări hramul Sfântului? Deoarece nu avem niciun ban să putem să cumpărăm ceva și să oferim celor în nevoie. Noi suntem sărași de abia avea ce pune în gură și ce să putem aranja cu acest prilej. Iar soția, ca să vedeți cât de credincioasă era, a zis: păi singurul lucru pe care îl mai avem și de care ne putem lipsi este covorul acesta. Ia-l, scutură-l și du-te și vinde-l în târg. Și ceea ce vei lua pe el, aceea investește, aceea cu bănuții aceea cumpără cele necesare pentru pomenirea Sfântului Nicolae, să nu-l lăsăm nici anul acesta să treacă praznicul lui fără să fie cinstit de noi. Și bătrânul așa a făcut. A pregătit covorul, dar care era folosit acum numai, era nou, după ani de zile de călcat pe el. Și a mers spre târg. Pe drum însă, până să ajungă la târg, l-a întâmpinat pe el un om luminos la chip. Și și-au dat binețe, s-au salutat. Iar acela l-a întrebat: unde mergi, bătrâne, și ce faci cu covorul acesta? Iar el a zis: iată, vreau să merg la târg și să vând acest covor pentru a lua cele de trebuință.
Și acela l-a întrebat: și cât dorești pe acest covor? Și el a zis: când l-am cumpărat, am dat 8 galbeni pe el, dar acum dă-mi ce consideri și voi primi. Și omul care i s-a arătat luminos și blând i-a zis: 6 galbeni sunt de ajuns? Iar bătrânul i-a zis: sunt foarte de ajuns. Și așa s-au făcut, omul a luat covorul și a dat bătrânului 6 galbeni, cu care bătrânul s-a dus să facă cumpărăturile pe care le dorea. Iar omul lui Dumnezeu a mers la soția bătrânului acasă și a zis: eu sunt un prieten vechi al soțului tău și am venit să-ți aduc acest covor pentru că mi l-a dat soțul tău să ți-l dau, că el mai are un pic de treabă în oraș. Și după aceea a mers în calea sa. Soția nici n-a știut ce să spună, nici nu l-a cunoscut pe acel om, dar l-a uimit, a uimit-o și pe ea chipul lui luminos și vorba blândă. Dar se gândea în inima ei: cum a putut bătrânul meu, soțul meu, să facă una ca aceasta și să lase pe Sfântul Nicolae și să meargă și cine știe ce să facă prin oraș? Și a zis: îl aștept eu acasă să-l bombăm bine. Și venind acasă, bătrânul ei soț, cu plasele pline cu cele de rigoare, atât bucate, cât și lumânări, că pe vremea aceea lumânările nu se găseau așa la fiecare biserică cum se găsesc acum, ci trebuiau să meargă special la omul care făcea lumânări și să cumpere de acolo ca să aibă să ducă să împartă la biserică sau să pună într-un sfeșnic. Și mai țin și eu minte că în copilărie tot așa o vecină din satul alăturat era lumânăreasă și făcea lumânări și mergeam cu Maica Dumnezeu să o odihnească și cumpăram de acolo lumânări ca să avem, pentru că nu erau altele. Și venind omul cu plasele pline, femeia nu i-a permis să zică nimic, ci imediat l-a luat la ceartă și i-a zis: să nu intri în casă, să nu mai vii la mine, pentru că tu nu mai ești prietenul Sfântului Nicolae. Tu nu mai ești un om de cuvânt. Cum ai putut tu să te duci în oraș și să nu împlinești ceea ce am hotărât împreună pentru praznicul Sfântului Nicolae? Și atunci omul și-a dat seama ce minune s-a făcut văzând și covorul acolo. Și și-a dat seama că cel care l-a întâlnit n-a fost altul decât chiar Sfântul Nicolae. A lăsat plasele jos și a dat slavă lui Dumnezeu cu voce tare, auzind și vecinii. Și atunci și-a dat seama și femeia ce minune s-a petrecut și cum Sfântul Nicolae le-a purtat de grijă chiar și într-un lucru simplu sau într-un lucru puțin, am spune noi, important ca acesta. Nu mai spunem de vindecări deosebite pe care acest foarte mare rugător al nostru către Dumnezeu le săvârșește pentru toți cei care îl strigă și pe el în ajutor. Rugăciunea către Dumnezeu nu este împiedicată de rugăciunea sfinților, ci chiar este chemată mai ușor în ajutorul nostru. Și iată că am ajuns și pe 7 decembrie, când prăznuim pe Sfântul Ambrozie al Milanului, de pildă. Sfântul Ambrozie a fost episcop al Milanului și a viețuit spre sfârșitul secolului IV, a murit în 397. El a fost dintre verii în Galia, în Franța de astăzi, și s-a școlarizat și s-a înduhovnicit la Roma. A fost catehumen, adică pregătitor pentru Sfântul Botez, până la vârsta de 30 de ani. Pentru că contextul vieții lor din vremea veche a bisericii presupunea o pregătire pentru botez mai amplă a celor care nu erau deja botezați de când erau mici. Și la 7 decembrie 374 a fost ales
episcop al cetății Mediolanului, cum se numea în trecut, Milanul de astăzi, și a adus multă, multă lucrare deosebită înaintea lui Dumnezeu în nordul Italiei. Pe mulți creștini i-a întărit în credință și pe cei care erau păgâni sau care erau eretici. I-a luminat și i-a îndemnat să se apropie de dreapta credință. El a viețuit într-o perioadă foarte complicată, pentru că încă foarte mulți eretici aveau putere asupra împăraților și asupra conducătorilor din vremea respectivă, și pentru că foarte mulți conducători erau arieni sau macedonieni, adică fie nu-l cinsteau pe Domnul nostru Iisus Hristos ca Dumnezeu, fie nu-l cinsteau pe Duhul Sfânt ca Dumnezeu, îi prigoneau pe toți cei care făceau aceasta, adică pe toți cei care erau cinstitori ai dreptei credințe. Și Sfântul Ambrozie este unul dintre cei care a adus foarte multe argumente pentru cinstirea preasfintei trăimii, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, într-una și aceeași ființă, în trei persoane, un singur Dumnezeu. Ei bine, a scris și multe lucrări care sunt traduse și în limba română și a avut această tărie de caracter încât chiar și împăratului Teodosie i-a dat canon să nu intre în biserică până când nu își va cere iertare pentru uciderea cea mare ce a făcut-o asupra tesalonicenilor. Tesalonicenii, care erau un popor destul de amestecat, format din mai multe colonii și care nu l-au primit cum se cuvine pe împăratul Teodosie sau cum îi plăcea lui la un moment dat, au fost mult prigoniți în vremea respectivă și mulți au pierit în acea răscoală care s-a făcut pe loc. Și Sfântul Ambrozie, când împăratul a revenit la Roma și în Milan, dorind să intre în biserică ca să se și împărtășească, a fost foarte ferm și a spus: n-ai cum să te împărtășești până nu-ți va părea rău de uciderea pe care ai făcut-o. Lucru care trebuie să ne dea tuturor de gândit, pentru că de multe ori noi ne apropiem de Sfânta Împărtășanie așa, cu tot felul de bombănel, cu tot felul de gânduri viclene, cu tot felul de răutăți pe care le săvârșim, fie cu gândul, fie prin cuvânt sau cu fapta în toată vremea. Și a adus slavă lui Dumnezeu până la sfârșitul vieții sale Sfântul Ambrozie, între alții ajutând să înțeleagă dreapta credință și pe marele slujitor al lui Dumnezeu, fericitul Augustin, care a avut și câteva învățături deviate mai apoi față de dreapta credință, dar la începutul trecerii sale la dreapta credință a dus o viață foarte, foarte potrivită înaintea bunului Dumnezeu. Odată cu Sfântul Ambrozie, tot pe 7 decembrie, prăznuim pe Sfinții 300 de mucenici din Africa, din nordul Africii, care au pătimit pe vremea împăratului Zenon, în jurul anului 480. Acolo, după cum spuneam și legat de Sfântul Ambrozie, era un conducător arian și vandal, adică și străin și mai răutăcios, dar și trecuse la credința creștină în modul arian, adică fără să-L cinstească pe Domnul nostru Iisus Hristos ca Dumnezeu, și care se numea Onoric. Acesta a comandat să fie furate sfintele odoare și veșminte din bisericile ortodoxilor și n-au mai putut aceștia să se roage decât într-o singură biserică, și când i-au aflat acolo, a poruncit soldaților să adune lemne în jurul bisericii și au dat foc bisericii cu toți credincioșii din ea, și îi obliga pe cei care
doreau să mai trăiască dintre ceilalți credincioși pe care îi aresta, să se boteze a doua oară în botezul arian. Și pentru că nu au dorit să se boteze, pe mulți i-a dat sabiei, iar preoților li s-a tăiat limba din rădăcină. Iar aceștia cu toții puteau, prin darul lui Dumnezeu, să predice în continuare, mai puțin unul dintre ei, care a căzut în păcat trupesc și i s-a luat acest dar și a rămas mut. Mai mult decât atât, s-a petrecut o mare minune și o mare rânduială în credința cea dreaptă și la Roma, pentru că Sumilda, care era și soția regelui Odoacru al Romei, care, vandal fiind, au ocupat, știți dumneavoastră, Roma și i-au înfrânt pe romani în vremea aceea, a obligat pe o patroană, o prietenă de-a sa, din suita de persoane deosebite care erau în jurul ei ca și împărăteasă, să se boteze și ea a doua oară. Aceea a refuzat să facă acest lucru, spunând că ea este creștină ortodoxă, că ea crede în Sfânta Treime și că nu poate și nu are de ce să se boteze într-o erezie. Pentru aceasta a fost obligată să se boteze, a fost practic arestată și băgată cu forța în apă și botezată de un episcop arian pe care l-avea ea la îndemână acolo. Când a ieșit din apă, patroana a cerut slujitorilor săi să-i dea două monezi și pe acelea l-a pus în mână episcopului și i-a spus că să primească plata pentru baia pe care i-a făcut-o. Disprețuind astfel gestul forțat care s-a făcut asupra ei. Motiv pentru care a fost arsă pe rug. Iar soțul ei, speriat fiind de această moarte cumplită, s-a dus el singur și s-a botezat a doua oară cu botezul arian, dar mânia lui Dumnezeu a venit asupra lui, pentru că mergând spre biserica lor, în momentul acela a fost trăznit de către Dumnezeu. Observăm prin urmare că este foarte mare păcat lepădarea de la dreapta credință, mai ales cum se petrece și acum în vremea noastră, când sunt conaționali ai noștri care disprețuiesc dreapta credință de 2000 de ani și îmbrățișează una care are câteva zile, câțiva ani sau câțiva zeci sau poate 200 de ani, considerând că este mai bună aceasta ca aceea. Ori dacă vinul mai vechi este mai bun decât vinul cel nou, cu atât mai mult credința de pe vremea Sfinților Apostoli, de pe vremea Domnului nostru Iisus Hristos, este mai dreaptă decât cea descoperită peste noapte în vremurile noastre. Și bineînțeles, tot pe 7 decembrie prăznuim pe Sfânta Mare Muceniță Filoteia, ocrotitoarea Argeșului și a întregii Românii, ocrotitoarea noastră a tuturor celor care ne rugăm cu drag către ea. Sfânta Filoteia a fost bulgăroaică, a fost, am putea spune noi, din neam bulgar sau poate chiar din neam aromân din zona Târnovo, în Bulgaria, și a fost de mică învățată credința creștină, mai ales de către mama ei. Dar mama ei a murit pe când ea avea 5 ani și tatăl ei, recăsătorindu-se, nu a mai avut parte de o mângâiere sufletească la fel de mare pe cum o avea de la mama ei. Dar a fost ascultătoare de părinți în toate cele necesare activităților de zi cu zi, mai puțin în ceea ce privește credința. Pentru că ea mergea direct, dar și pe furiș la biserică, pentru că nu mereu o lăsau, și totodată din ceea ce avea, chiar și din hainele de pe ea,
și din mâncarea pe care o avea pentru ea sau pentru cei care lucrau împreună cu tatăl ei la câmp, foarte mare parte din acestea le împărțea la săraci, fiind foarte milostivă și iubindu-L pe Dumnezeu, Cel ce atât de mult se milostivește cu noi cu toți. Însă această purtare a ei frumoasă nu a fost apreciată și de cel rău, care a sădit multă ură în inima tatălui său și care a pândit odată să vadă ce se întâmplă, deprimește puține mâncare la câmp în momentul în care lucrează, pe când soția ei acasă îi spune că îi trimite multă mâncare. Dar văzând că Sfânta Filofteia o împarte la săraci, s-a aruncat asupra ei cu un topor, cu o bardă de plugărit și lovind-o la picior, aceasta și-a dat Duhul în mâna lui Dumnezeu. Și mustrându-se în cugetul său și-a mărturisit fapta, iar arhiepiscopul de Târnovo a venit cu alai și au făcut rugăciuni în jurul Sfintei, văzând cât de luminoasă este fața ei și întreg trupul ei înconjurat de o lumină deosebită și frumos mirositoare. Astfel au început, au dorit să ia trupul Sfintei și să-l așeze în raclă în biserica din Târnovo. Dar s-a făcut așa de greu încât n-au putut să facă nicio mișcare până când n-au început să rostească numele multor localități, atât de la sud de Dunăre, cât și de la nord de Dunăre, pentru a vedea unde ar dori Sfânta să meargă. Și când au rostit numele primei biserici făcute la Curtea de Argeș, de către domnitorul Radu Negru Vodă, în biserica Sfânt Nicoară, cum este ea numită Sfântul Nicolae cel Vechi, care acum este mai mult ruine, atunci a acceptat Sfânta cu Harul lui Dumnezeu să se lase ușoară și să poată fi ridicată și a fost adusă prin urmare și așezată în biserica întemeitorului țării românești de la Curtea de Argeș. Iar de acolo a fost mutată la biserica Sfântul Nicolae Domnesc din centrul orașului și ulterior în biserica cea mare a catedralei Sfântului Neagoe Basarab, unde a stat multă vreme și acum a fost mutată în catedrala cea nouă, după ce a trecut o vreme și în paraclisul episcopal din spate. Pe joi, pe 8 decembrie, prăznuim pe Sfântul Cuvios Patapie, din secolul 7, pe la anii 600. A fost puznic în Tebaida Egiptului, dar apoi a venit și în zona Constantinopolului. Și aici a vindecat pe mulți, chiar și de orbire, de boli care noi spunem că sunt de nevindecat. Boli care par fără nicio soluție medicală. Pe cei cu friguri multe, pe cei care erau posedați de diavol, i-a liniștit și pe diavol i-a izgonit. Și bineînțeles că a viețuit cât se poate de curat și liniștit înaintea Bunului Dumnezeu acest Sfânt Patapie. Este foarte frumos să amintim și că odată cu el prăznuim și pe Sfântul Apostol Cezar, unul dintre apostolii pomeniți de Sfântul Apostol Pavel în călătoriile sale misionare, unul dintre ajutoarele sale și care alături de colegii săi a fost mare predicator al Cuvântului lui Dumnezeu și totodată mare făcător de minuni. Este tot din vremea Sfântului Patapie o istorioară care relatează și faptul că un preot a fost acuzat pe nedrept la episcop cum că este un om rău și de aceea episcopul, fără să-l judece prea mult, l-a băgat în închisoare. În vremea veche, chiar și unele dintre
palatele episcopești, palatele, casele în care viețuiau episcopii, aveau niște beciuri în care erau ținuți pe perioada judecății preoții care aveau diverse acuzații asupra lor. Și așa a fost adus și acest preot, doar că Îngerul lui Dumnezeu a fost trimis noaptea și a venit înaintea preotului sub chipul unui slujitor al episcopului și i-a spus: vino cu mine pentru că am poruncă să mergi și să faci Sfânta Liturghie în satul tău. Și preotul l-a urmat. Ușile au fost deschise de către înger și omul lui Dumnezeu a mers și a făcut Sfânta Liturghie. Dimineața temnicerul a raportat că preotul nu este în închisoare, deși cheile au fost numai la el și n-a avut cine să-i deschidă. Atunci episcopul a trimis pe cineva să vadă acolo în satul respectiv dacă preotul slujește. Și așa l-a găsit și a zis: bine, lasă că voi avea eu cu el o discuție, cum a fugit el pe furiș și să nu mă asculte pe mine și să slujească iar fără voia mea. Dar în noaptea care a urmat, același înger trimis de Dumnezeu sub chipul unui slujitor al episcopului i-a spus preotului: vino acum să mergem din nou în locul de unde am venit. L-a adus din nou în închisoare și l-a așezat acolo și a închis ușile după el. Iar dimineața, temnicerul a spus: acum preotul este la locul lui, în închisoare, în celulă. Și episcopul l-a chemat la judecată și i-a zis: cum s-a întâmplat de a-i făcut-o aceasta și de ce nu m-ai ascultat și ai fost să slujești Sfânta Liturghie fără voia mea? Și preotul i-a zis: păi, slujitorul tău m-a trimis acolo și m-a condus până acolo, a deschis ușile și am putut să merg să fac Sfânta Liturghie. Și tot slujitorul tău m-a adus și înapoi. Și atunci episcopul i-a zis: care dintre slujitori? Și i-a pus pe toți în fața acolo și a zis: niciunul dintre aceștia. Și atunci episcopul și-a dat seama că la mijloc este o minune a lui Dumnezeu și că acuzațiile asupra preotului sunt nedrepte. Motiv pentru care pe preot l-a eliberat să meargă liniștit să-ți facă slujba, iar pe cel care îl clevetise, care îl acuzase pe nedrept, l-a judecat și l-a îndepărtat din jurul său. Pe 9 decembrie plăznuim pe minunata noastră măicuță a Domnului, pe prunca cea binecuvântată de Dumnezeu, care a fost zămislită într-o zi ca aceasta de Sfinții Săi Părinți, Ioachim și Ana. Prin urmare, suntem încredințați încă o dată. Suntem puși înaintea acestui aspect, că numai Domnul nostru Iisus Hristos s-a născut în chip cu totul și cu totul special. Pe când măicuța Domnului și toți ceilalți oameni ai Pământului s-au născut în mod firesc la vremea rânduită de Dumnezeu. Doar Domnul nostru Iisus Hristos s-a născut fără de bărbat din măicuța Domnului nostru Iisus Hristos și fără de femeie din Dumnezeu Tatăl din veci, motiv pentru care este singurul care s-a născut fără nicio lucrare omenească, fără nicio împreunare omenească. Dar măicuța Domnului și toți ceilalți sfinți s-au născut în chip firesc prin taina căsătoriei, iar odată cu zămislirea Sfintei Fecioare, pântecele Sfintei Ana, iată prăznuim, și pe Sfânta Ana, mama profetului Samuel din Vechiul Testament, care a trăit cu mult înaintea Domnului nostru Iisus Hristos, această Sfântă, Ana, avea un soț pe nume Elcana și în vremea veche, mai ales soții care nu aveau copii, aveau îngăduința să-și mai ia și a doua soție. Numai aceea și numai în vremea veche, nu și acum. Și își mai luase o soție pe nume Penina, care avea
copii și care mereu o disprețuia pe cealaltă, cum că ea este mai deosebită, că a născut, pe când Ana nu este bună înaintea lui Dumnezeu, pentru că ea nu naște. Și atunci s-a urcat în Shilo, într-un loc în care era păstrat chivotul Domnului nostru Iisus Hristos și cortul, în cortul cel sfânt, în cortul legământului, și acolo s-a rugat îndelung Sfânta Ana lui Dumnezeu. Îndelung însemnând că după ce au făcut rugăciunile cuvenite împreună, soțul ei s-a întors acasă, iar ea a rămas în continuare acolo să se roage lui Dumnezeu ca să alunge toată greutatea de la ea. Și Bunul Dumnezeu, văzând stăruința ei, i s-a arătat și i-a spus că va naște un copil pe care îl va chema Samuel și care va fi profet al lui și va naște și alți copii. Motiv pentru care s-a întors acasă bucuroasă, iar Bunul Dumnezeu a făcut în așa fel încât să se nască Samuel. La 3 ani a fost dus la preotul Eli și acesta împreună cu copiii săi l-a educat în spiritul religios și Bunul Dumnezeu i-a dat harul profeției Sfântului Samuel și cu acest har deosebit a putut să îndrume poporul lui Israel într-un mod cu totul special. Sfânta Ana a mai născut apoi 3 fii și 3 fiice, arătând cât de binecuvântat este omul care are toată nădejdea în Dumnezeu. Prin urmare, toți cei care nu au copii să nu fie niciodată fără de nădejde, ci să se roage la Dumnezeu și la vremea cuvenită vor primi darul așa cum se poate mai frumos. Pe 10 decembrie prăznuim pe Sfinții Mina, Eugraf și Ermogen. Sfântul Mina era atenian de origine și a fost delegat al împăratului la Alexandria pentru a-i convinge pe creștini să se lepede de credința creștină și să redevină păgâni. Era înainte de împărăția Sfântului Constantin cel Mare. Numai că Sfântul acesta Mina, altul decât Sfântul Mina din noiembrie, bineînțeles, este din funcția sa de dregător împărătesc, foarte ascultat de oameni și de aceea el s-a făcut predicator al credinței creștine, nu dezrădăcinător al acesteia, nu înșelător al acesteia. Și foarte mulți oameni au trecut la dreapta credință. Motiv pentru care i s-au scos ochii, i s-au tăiat tălpile și i s-a tăiat și limba, care toate s-au vindecat văzând cu ochii. Nu puteau să-i facă rău cei care au fost trimiși împreună cu Sfântul Ermogen ca procuror asupra lui. Și însuși Sfântul Ermogen, văzând minunile care se făceau cu Sfântul acesta Mina, a venit la dreapta credință și amândoi au dat slavă lui Dumnezeu, Sfântul Ermogen fiind în scurt timp ales chiar și episcop în zona aceea Egiptului. Sfântul Eugraf, cel care era secretarul personal al Sfântului Mina, a pătimit și el pentru dreapta credință, pentru că i-a luat apărarea acestuia. Și să vedeți cum s-a întâmplat, că după ce ei au fost trecuți prin ascuțișul sabiei în cele din urmă, sfintele lor moaște au fost duse în chip minunat la Bizanț, la Constantinopol, la Istanbulul de astăzi, pentru a fi cinstite acolo de drept credincioși și creștini, așa cum au fost aduse în Sinai și moaștere Sfintei Ecaterina, adică prin purtarea de grijă a îngerilor lui Dumnezeu, care le-au luat dintr-o parte și le-au dus într-alta, nu prin niște oameni care le-au transportat, așa cum se întâmplă în majoritatea celorlalte cazuri. Iar pe 11 decembrie prăznuim pe Sfântul Daniel Stâlnicul, care a viețuit în jurul anului 450. El era original din Mesopotamia, adică din zona Irakului și Iranului de astăzi, dintr-o localitate pe nume Samosata, unde s-au desfășurat mai apoi în credința creștină și câteva sinoade chiar, adică
câteva adunări ale episcopilor pentru a dezbate problemele dreptei credințe. A fost din părinți foarte credincioși și la 5 ani a intrat în mănăstire, pentru că părinții fiind foarte evlavioși și văzând pornirea lui spre rugăciune, nu l-au oprit să își urmeze acest îndemn. A primit mai târziu și binecuvântarea Sfântului Simeon Stâlnicul, Sfântul pe care îl prăznuim pe 1 septembrie, și în cele din urmă și el s-a dus în zona Bizanțului, în zona Constantinopolului și după ce a curățat și mai ales a alungat demonii dintr-un templu, fost templu idolesc, că s-a urcat pe un stâlp și acolo a viețuit 10 de ani în foarte multe nevoi înaintea lui Dumnezeu, pentru că acolo așița și ploaia, vântul și zăpada nu fac o viață prea ușoară. Dar pe toate le-a răbdat pentru a supune trupul său nevoințelor, pentru a supune trupul său încercărilor, iar sufletul să dea slavă lui Dumnezeu în toate condițiile de viață. Iar odată cu el prăznuim pe Sfântul Mirax, care a fost egiptean creștin și foarte râvnitor, dar cu toate acestea, fiind furat un pic de Duhul Mândriei, a căzut în credința musulmană. Adică a acceptat prietenia împăratului de dragul, prietenia conducătorilor locali de dragul de a fi cu ei și astfel a părăsit credința creștină. Dar părinții lui s-au rugat mult pentru el. Foarte mult s-au rugat pentru el, cu toată nădejdea în Dumnezeu, știind că Dumnezeu este singurul care poate întoarce la dreapta credință pe fiul lor. Și lucrarea aceasta s-a petrecut, dar părinții au spus, așa cum te-ai lepădat de credința creștină în fața stăpânitorilor acestui loc, tot acolo este bine să te lepezi și de credința lor și să revii la dreapta credință. Motiv pentru care s-a dus din nou în palatul dregătorului și le-a spus că nu mai are nevoie de cinstea pe care acestea i-o acordase, de brâul pe care acestea i-l dăduse, ci că el mărturisește credința creștină și că îi pare rău că l-a dezamăgit pe Dumnezeu și că de acum încolo nu mai vrea să îl mai dezamăgească. A fost închis pentru aceasta câte 3 zile. Odată fără apă și mâncare, odată bătut doar pe spate, odată bătut doar pe față, odată ars doar la tălpi. Mai multe serii așa de câte 3 zile și în cele din urmă i s-a tăiat capul și a fost aruncat în mare. Și niște creștini au aflat prin arătare îngerească locul în care va fi adus de valuri capul Sfântului Mirax. L-au luat, dar au fost părâți că au găsit capul Sfântului și au dat 100 de galbeni pentru a fi lăsați să ia capul și să-l îngroape cu cinste, dar ei l-au pus într-o roată și astfel l-au așezat în biserică spre slava lui Dumnezeu și spre amintirea credinței Sfântului plăcutului. Prin urmare, Sfinții sunt exemplele noastre de tărie a credinței în orice condiții de viață, mai ales atunci când suntem, poate chiar, amenințați pentru a părăsi dreapta credință de dragul alteia sau când suntem ademeniți că ni se pare nouă că este mai bună altă credință decât cea arătată de Domnul nostru Iisus Hristos acum 2000 de ani. Să nu fie aceasta, ci să îl cinstim drept pe Dumnezeu așa cum El ne-a învățat pe noi, pe toți. Să fiți cu toții binecuvântați!